Aia e ursare. Vino. Hai bate, dar Vino. uite-mă că capi tine. Da, da, da. Dă și măcie. Gura, da, da, da. Gura, da, da, da. Gura, da. Mi poftă de tine rău, de Așa, bă! de iarbă. Știi-ți poftă de tot ce făceam, cum și încep să nu de ne iubeam. Alelelelelelelele, mie-mi plac răzgâiatele, alelele. Bate ritmul ăla, să nu mă lași viața mea. Lasă-le. Unde-i zoom-ul meu? Vino cu aia. Hai, dar nu-l pic Chira, pe ăla. bă, dar îl prinde. Uite-l la... Chira! Lași că a avut locajul. Avea logajul. Vino cu și bate aia. Mamă, dacă-i dau una... Să nu mă lași viața mea. O știi. Ia cântă. Să nu mă lași viața mea nicio zi, că-aș muri de atâta dor. Să nu mă lași iubirea mea, cam să mor de altă dor. Azi e soarele și lumea, dacă n-ai mai fi, dacă n-ar certa, și cerul s-ar întuneca, arată spre, dacă n-ai mai fi la inima mea. Să nu mă lași viața mea nicio zi, că-aș muri de atâta dor. Să nu mă lași iubirea mea, cam să mor de altă dor. Și aia, mi-e poftă de tine rău, de buzele tale, de tot ce e al tău. Știe-ți poftă de tot ce făceam, cum și începem noi de ne iubeam. Alelelelelelelele, alelelelelelele. Și noi ăștia de aici, frățiorii noștri. N-aș că bine. Dă-i și nouă primar așa. Arată și tu, fă un cerc de Dă ăla. și tu primar de la Fă un cerc cu aia. Așa. Închide bremele. Ia bag un dansă, țigani. De care? Din ăla țigănesc, așa, hai cum știi tu. A cântă, cineva să cânte. Hai, Chica, cântă. Dar nu știu dans manele țigănești cu aia. Adita mamă, tibori, bacari. Alta cântă. Așa e la noi la ursare. Ce mai vrei cu aia? Bine, boss. Noapte bună.